Am ajuns într-o duminică în care să punem murături, așa cum v-am promis. Ca până la murături, hai să vedem, trecem în revistă ceea ce vom prepara astăzi. Pe lângă murături, vreau să fac o tartă alsaciană, așa cum v-am promis în dățile trecute, și avem nevoie de aproximativ 500 grame de făină, 200 grame de unt, avem nevoie de 2 cepe roz, 4 ouă, puțină șuncă afumată, puțin cașcaval pe care îl vom tăia, avem nevoie și de 400 ml de lapte dulce. Aromantul principal va fi mărarul. Apoi vom face un crab cu ciuperci și sos de roșii. Este un preparat excepțional și puteți să dați fuga în piață, la pescărie și să vă cumpărați, să facem împreună. Da? Bun. Așadar, avem nevoie de crab, un ardei gras, ciuperci, tomate, da, în suc propriu, usturoi, sare, piper, o foaie de dafin, vorba aia că avem aici pentru murături, și ulei. Iar următorul preparat o să fie o salată de avocado cu ton și ouă. Simplu, ușor, dar delicios. Și acum momentul principal, vorba aia, ziua recoltei, o fi azi, poate, sau zilele acestea, dar hai să vedem să facem murături. În primul rând vom pune gogonel și pentru acest lucru avem nevoie de apă, ce trebuie să clocotească, și sare neiodată. Dacă veți folosi sare iodată pentru castraveți murați sau în oțet sau pentru murături, să știți că va schimba total gustul. Deci indicația este să folosiți sare neiodată. Și o să punem și, așa cum v-am promis, și câteva boabe de struguri, da? Care au o aromă tămâioasă, excepțională. Punem la murat, punem și un măr, un ardei iute, iar principalul element care va ține gogoneaua să fie acidulată atunci când o tăiem, boabe de piper, avem nevoie de usturoi, de foi de dafin. Eu o folosesc, să știți, la toate murăturile, inclusiv oțet sau fără oțet, și câteva cuișoare care vor parfuma bine murătura. Mărarul uscat trebuie să existe, cimbrul uscat trebuie să existe și, așa cum vă spuneam, hreanul este principalul element care ține produsul tare, nu se înmoaie. Da? Ele trebuie să rămână tari, gustoase, zemoase și acidulate. Și nu trebuie să uităm frunzele de țelină. Bun, o să punem și un morcov, da? Un ardei iute. Apoi vom face și castraveciori, vom pune castraveciori la murat, dar vom folosi și puțin oțet. Nu este rețeta exactă să vă spun castraveți în oțet, nu. Da? Castraveți murați cu puțin oțet, adică la 2 litri de apă punem aproximativ 400 ml de oțet. Deci nu foarte mult, decât un strop, da? Și toate celelalte elemente vor fi prezente, atât usturoiul, boabele de piper, foile de dafin și tot ce avem noi pe aici. Și o să vedeți la momentul potrivit ceea ce vom pune, da? Pentru că le vom pune acum. Aici am sare, da? Și aici am deja 4 litri de apă, câte o lingură de sare la litrul de apă. Și pentru a avea o siguranță, da? Putem pune chiar încă un ampul. Amestecăm ușor, da? Sarea trebuie să se dizolve, se va dizolva oricum în apă caldă, se va dizolva foarte repede. Numai că eu îmi doresc să ducă apa deja la 2-3 clocote, da? Pentru a o steriliza perfect. Vreau să frământăm aluatul pentru tarta alsaciană. Pentru acest lucru punem untul peste făina ce a fost cernută în prealabil, spargem și un ou
vârf, la jumătate de linguriță, sare. De data aceasta nu vreau să folosesc, cum făceam de obicei, să pun și puțin bicarbonat. Vreau să las aluatul de tartă așa cum este el, da? Fără să-l ajut a crește, pentru că nu-mi doresc să am un aluat crescut, ci unul plat, frumos, pe care îl voi modela pe marginea tartei. Puțin chime am să pun în fiecare borcan, atât în borcanul pentru cogonele, cât și pentru castraveciorii murați, da? Iată, aici voi obține un aluat ușor sfărmicios. Imediat vom vedea cum este și dacă vedem că făina nu a încorporat perfect untul, putem să ne ajutăm cu un strop de apă. Ia să vedem, fac o probă la aluat. Asta e proba, să vedem dacă este bine. Mai lăsăm puțin să untul să fie bine încorporat de făină. Iată, acesta este aluatul sfărmicios, așa cum vă spuneam, da? Iată. Apa va ajuta ușor la legarea grăsimii cu făina. Untul trebuie să fie moale, deci să vi lăsați măcar jumătate de oră la temperatura camerei pentru a putea fi bine încorporat în făină. Altfel nu veți obține un aluat perfect. Bun. Iată. A ieșit așa cum trebuie. Un astfel de aluat se lucrează, să știți, foarte repede. Ideal este ca orice aluat să lăsăm puțin la odihnit, câteva minute. Puteți să-l puneți chiar și la rece dacă observați că este prea moale, însă acum este tot mai bun de lucrat. Da? Hai să lăsăm 2-3 minute să odihnească. Bun, între timp vedem dacă s-a dizolvat sarea și bine ar fi ca să gustăm, să vedem dacă avem într-adevăr gustul acela ușor sărat. Chiar este și spun eu că e perfect. Tăiem șunca și subțiri. După cum observați, nu am foarte multă șuncă, aproximativ 150 de grame, da? Apoi și bucățica 100 de grame de cașcaval, care îl puteți tăia la fel, fie cu bulețe, fie sub forma aceasta. Cele două cepe sub formă de peștișori. Acum să spargem cele 3 ouă. Turnăm laptele, sare, piper, oul, albușul, da, să fie bine omogenizat cu laptele. Observăm acest lucru în momentul în care se formează deasupra această spumă. Tăiem și mărarul. Și urmează acum să întindem aluatul care s-a odihnit puțin pe suprafața formei de tartă. Bun, ridicăm puțin și pe margine. Apa a fiert în clocot, vom turna caldă peste murături, dar nu fierbinte. Și de ce caldă? Pentru că această temperatură odată ne va ajuta să obținem gogonelele cât mai repede, se vor acri cât mai repede, da? Puteți să le păstrați în cămară, da, la o temperatură sau în beci, de ce nu? Lăsăm aluatul la odihnit exact cât avem o pauză publicitară și vom continua să facem crapul, să punem murăturile, să coacem tarta și să bem și o cafea. Bun, am revenit, am băut cafeaua, am lăsat puțin tarta la odihnit și acum trebuie să înțepăm cu furculița pentru a o ajuta la coacere, da? Și să mergem la cuptor, să o introducem la cuptor, alegem
al 6-lea simț al cuptorului Whirlpool oferit de Altex și mergem direct pe tartă în formă. Bun, dăm start și nu rămâne decât să lăsăm acolo la copt tarta preț de câteva minute, pentru că ea trebuie să se coacă. Ulterior să adăugăm și avem toată această compoziție și lapte. Bun, aici avem apa pentru murături. La 1 litru de apă am pus o lingură cu sare. Sare neodată, sare mare, grunjoasă, specială pentru murături. Deci nu folosiți la nicio murătură, la niciun castraveți noțet, la absolut nimic, ceea ce vreți să păstrați pe parcursul iernii. Folosiți sare neodată, pentru că este cea mai bună. Bun, apa a clocotit deja, o lăsăm să se tempereze, pentru că vreau să o turnăm doar caldă peste gogonele și peste castraveți, pentru că facem acest lucru, da, împreună. Bun, pornim tigaia, vom face acum peștele. Vreau să punem puțin ulei, ciupercile și apa vreau să fie tăiată așa, după cum vedeți, bucăți mari, pentru că vom realiza împreună acolo o înăbușire a legumelor, da? Dar o frigere la un foc puternic al peștelui. Bun, ardeiul tăiem și pe el pâșii. Avem și un cățel de usturoi pe care îl adăugăm în tigaie, îl punem în tigaie acum. Foc împreună cu peștele. Și avem o bucată de crap. Îmi place să fie cu os, pentru că atunci când o să înceapă să fiarbă ușor, se va dezvolta o aromă extraordinară. Punem bucata de pește. Da, iată, o aromatizăm ușor, luăm parfumul usturoiului și chiar îmi place să-l văd așa cum se rumenește, da? Focul cât se poate de rapid, cât se poate de rapid. Vreau ca să prindă o crustă frumoasă și pe parte și pe cealaltă și ulterior să adăugăm aceste legume și normal ca la orice pește, că peștele nu merge fără un strop de vin. Nu uitați că de fiecare dată atunci când preparați mâncăruri și adăugați vinul la final sau și faceți mâncăruri cu sos, ideal este să mergeți să folosiți lucrul cel mai important în bucătărie, capacul. Pentru că acesta va lăsa ca toate aromele să fie acolo în interior. Pe forma sa se vor depune vaporii plini de arome, da? Se vor întoarce înapoi în cratiță. Iată, peștele se rumenește, hai să-l mai lăsăm puțin pe partea asta și să ne uităm puțin la cuptor să vedem ce face tarta. Da, se coace. Acolo am făcut o compoziție, un aluat fraget din 500 grame de făină, 200 grame de unt, un ou și puțină apă care a legat compoziția. Nu uitați să puneți și puțină sare în acea compoziție, că după aceea nu mai are niciun gust sincer. Bun, hai să vedem ce face peștele. Aici avem un crap, da, o bucată de crap rumen și frumos, da, și gras ca mine. Acum adăugăm legumele. Le vom folosi de un strop de apă. Și repede capacul. Bun, continuăm cu salata de ouă cu avocado. Bun, trebuie să curățăm ouăle. Iată, sunt ouă fierte tari pe care le curățăm. De fiecare dată când fierbeți ouă, vă rog să puneți și puțină sare în apa de fierbere. Sarea va ajuta ca aceste ouă să curețe mai repede. Tăiem ouăle, după cum vedeți, felii. Hai să luăm un bol, să punem odată tonul, ouăle fierte. Vreau să pun și un strop de usturoi, nu mult, iau de aici de la murături. Și în ultimul rând, puțin avocado, putem pune un fruct întreg sau jumătate. De data aceasta vreau să las jumătate, îl voi zdrobi ușor cu lingura. Este o salată robustă, vă spun de la început, o salată robustă, însă extrem de delicioasă. Vreau să punem și puțin cimbru uscat, un strop de salvie, busuioc, da, le rupem aici
Să știți că am și puțină mentă, mie îmi place gustul de mentă, tocmai de aceea vă rog să folosiți cu toată încrederea. Un strop de piper ne mai trebuie, un strop de sare și boia. Punem în această formă. Formele acestea, să știți că le puteți găsi în orice mare magazin. Presăm încet. Bun, puțină mentă deasupra și microplante pe care am să le pun de jur împrejurul farfuriei. Bun. Este o salată excelentă. Merge cu pâine, tost pâine prăjită. Este momentul să adăugăm tomatele. Puțină sare, piper, amestecăm ușor. Legumele s-au muiat deja. Puțin vin, așa cum vă spuneam, la final. Wow! Minunat! Pătrunjel. Sincer, nici nu mai tai. Îmi place să rămână așa. Să vedem tarta. Continuăm cu tarta. O scoatem din cuptor. S-a copt pe jumătate. Iar acum este cazul să punem celelalte elemente. Da? Ceapa nu vreau să o călesc, o las așa crudă, pentru că vreau să se dezvolte toate aromele atunci când se va coace. Așa cum turnăm lapte amestecat cu ou până la bază. Minunat! Aluatul va absorbi o parte din lichid și introducem din nou la cuptor. Dacă aveți un cuptor normal, trebuie să faceți așa. Încingeți bine cuptorul la foc puternic, după care reduceți temperatura. Dacă aveți un cuptor cu temperatură reglabilă și alegeți în primă fază 180 de grade, după care coborâți temperatura la 160 de grade, da? Chiar 150 de grade în anumite cazuri, în anumite cuptoare. Trecem la următoarea fază. Da? Primul punem mărul, gogonele, spălate bine, iată, le-am în pârgă deja. Creanul trebuie să-l tăiem. Pentru a dezvolta aroma cât mai puternică, acesta trebuie tăiat, da? Și câteva boabe, așa cum vă spuneam, de strugure, morcov. Puteți să tăiați morcovul cum vreți voi, nu este problemă. Important e să-l puneți, da? Un ardei iute va fi și el prezent aici. Frunze de țelină. Frunze de dafin. Mărar. Mărarul să fie aici deasupra, da? Pentru că el oricum se va lăsa. Bun. Usturoi căței. Cimbru. Puișoare. Boabe de piper. Wow. Perfect. Și acum turnăm apa caldă. Punem așa, tradiția zice, punem un cuțit de suc. Să știți că s-ar putea ca apa să mai scadă până mâine. Deci mâine, dacă dumneavoastră faceți același lucru, mâine completați din nou cu puțină apă cu sare. Un capac, da? Și lăsăm borcanul liniștit în bucătărie. Ups, ștergem frumușel și lăsăm frumos să stea în raft. Trecem la următorul borcan. Punem castraveții, țelină, un ardei iute, foi de dafin. Avem și crean aici, imediat să-l tăiem și pe el.
Aici, oțetul, să știți că este bine să-l temperați și pe el, adică să-l ridicați la o temperatură, să-l fierbeți, da? Eu acest lucru l-am făcut, puțin hren pe care îl avem aici, câteva cuișoare, cimbru, mărar, avem oțetul, da? Care a fost prima dată, așa cum vă spuneam, fiert și în continuare punem apa caldă. Și boabe de piper și un capac. Și așa e în bucătărie, când faci treabă, faci și dezordine. Bun. Același lucru se va întâmpla. Va absorbi o parte din apă și mâine vom vedea cum va arăta. Ulterior vom mai adăuga și sigilăm borcanul. Peștele este gata. Hai să-l montăm pe farfurie. Iată. Deliciu, un deliciu, un deliciu, un deliciu. Pun încă puține legume deasupra și iată. Tarta. Să o scoatem din cuptor. Wow, ce frumos a rumenit. Doamnelor și domnilor, vă doresc o zi excelentă și poftă bună. Ne vedem săptămâna următoare.